Rotopatio Alversa, feroneria universală pentru ferestre și uși culisante de înaltă calitate, confort deosebit, un cămin sigur. Mecanismul inovator de deschidere și închidere a sistemului Rotopatio Alversa asigură o funcționare ușoară și silențioasă a cercevelei. Elementele speciale de amortizare asigură un comportament optim de funcționare și oprire a cercevelei. Toate variantele sistemului culisant în plan paralel Rotopatio Alversa pot fi acționate intuitiv, la fel ca ferestrele oscilobatante convenționale. Sistemul culisant în plan paralel Rotopatio Alversa PSR-COM asigură un confort deosebit la utilizare. Prin rotirea mânerului, cerceveaua este batată automat. Nu este necesară împingerea manuală a cercevelei. Un cămin sigur. Ușile de la balcon și terasă sunt printre punctele slabe cel mai frecvent exploatate de spărgătorii de locuințe, datorită componentelor de siguranță roto, precum sistemele de închidere tip ciupercă, blocatorii de siguranță și mânerele cu cheie. Protecția anti-efracție poate fi adaptată cerințelor de siguranță individuale. Rotopatio Alversa, feroneria universală pentru ferestre și uși culisante de înaltă calitate.